Salut băieți, bine v-am găsit la un nou tutorial după acest canal. Eu sunt Rafa Gâbârâ și astăzi vă voi învăța cum să vă luați Among Us cu hack. Intrați pe Google, simplu, scrieți Happy Mod, H-A-P-P-I mod, bă, nu mi. Așa. Acum intrați pe primul link. Intrați pe el. Îi dați pe download ăsta, uite, download app 7.76 MB. Eu l-am descărcat, așa că nu mai descarc. Îl descărcați la îl descărcați de tot, să-l aveți aici în meniu și intrați pe el, pe Happy Mod, după ce l-ați instalat. Așteptați să vă bage și acum scrieți aici Among Us. Scrieți Among Us și vă alegeți aici un mod. Eu l-am ales pe primul deoarece mi s-a părut mai interesant și îl instalați și după nu trebuie să aveți Among Us instalat înainte. Instalați Among Us-ul dacă l-aveți instalat și după instalați acest Among Us. Și intrați pe el, hai să vă arăt că e cu hack. Chiar cu hack. Să mai dați cineva mesaj de răspund. Șmechere. Acum lasă valte. Așa. Aveți acest omuleț. Ăsta este hack-ul cum ar veni. Intrați pe coda asta, creați, faceți voi ce vreți acolo. Intrați pe o mapă și am intrat. Acum ia să vedeți speed-ul, dați speed, aveți astea de mai multe pe aici. Vă alegeți voi toate astea. Așa, eu am dat hide. Ia uitați cum alerg acum băieții mei. Ia uitați. Alerg super tare. Vă puteți alege și dacă vreți să fiți impostori și dacă nu vreți. Hai să ne ducem pe aici, să ne plimbăm noi. Adică mergem cu repede rău. Așa. Dăm acolo. Hai să facem misiunea repede. Am înțeles. Am unde trebuie să ne ducem acum. Deci trebuie să facem asta. Downloadează repede. Așa. Hai să ne ducem și aici. Le facem și pe astea. Apăsați ăștia pe buton, nu mai face nimic. Acum așteptăm. Și așteptăm. Pe cine să votăm, schimb vot. Cam nu, Gigel trebuia să fie. Gigel trebuia să fie cu siguranță. Adică eu. Și da. Și se numește Alexa, dați tig la toți. Impostor. Am dat de băiatul la impostor într-un meci, da? Acum, hai să vedem. Ia să vedem noi. Ajungem repede. Să rezolvăm. Ok.
3, 2, 1 și gata. Am înțeles. Băgăm speed până acolo. Și ne ducem până când ajungem aici, de aici. Și am terminat astea, misiunile. Cum? Gata. Eu trebuie să apăs pe ăla. Da, mi-a dat greș. Nu mai întâmplă. Oricum și așa nu aveam chef de el. Cam acesta a fost și episodul, acest tutorial fain. Nu uitați să dați acum mare like și cel mai important să vă abonați cu clopoțel, că ăla este adevăratul subscribe și like. Eu am fost Rafa Gâbără și v-am pupat.